Te grăbeai cu căsătoria, iar tatăl meu nu era de acord. Acum am vorbit cu el și pot să merg să-i cer mâna mea când vei voi. Înainte de a-i cere lui, dăm voie să o cer mai întâi dumitale. Aș vrea să-i mulțumesc pentru bunătatea de a se oferi mâinii mele, care este într-adevăr nevrednică. Ți-au împrumut un moment cu condiția să o iei de tot. Ah, mânuță mică. Mânuță mică și dolofană. Te iau fără să mă tocmesc. Nu mă îngrijorează onoarea pe care mi-o faci, ci aceea pe care trebuie să ți-o fac eu. Oh, o să-mi ofer mult mai mult decât merit. Ah, nu, nu, nu. Nu. Nu cunoști aritmetica asta mai bine decât mine. Mă stânjenește modestia dumitale. Nu exagera. Aș fi cel puțin obraznic, dacă n-aș fi modest. Domnule, eu mă cunosc. Doamnă, și eu mă cunosc. Și nu e o cunoștință prea faimoasă. Veți spune la fel ca mine atunci când mă veți cunoaște într-adevăr. Dar e o drăcie întreagă să mă cunoști cu adevărat. N-ai văzut încă fundul sacului? Dar de ce îmi spui toate astea? Pentru că nu știi de unde sare iepurele. Iarăși? Mă sperii! Oh, oare nu ești... Mai încet! Mai încet! Nu mă descoperi! Trebuie să știu despre ce e vorba. Să preparăm puțin terenul. Doamnă! Doamnă! Dragostea dumitale este puternică? Va putea oare îndura lovitura pe care am să-i o dau? Nu mă băga în sperieți. Trebuie să știu despre ce este vorba. Să-i spun că-s ordonanță? Prea rimează cu zdreanță. Ei bine! Doamnă! Doamnă! Am de furcă acum. Vă displace calitatea de... soldat? Depinde ce înțelegi dumneata prin soldat. O ordonanță, de exemplu. O ordonanță? Va să zică eu nu am vorbit cu Dorante? El e capitanul meu. Eu sunt Arlechin, ordonanță. Parcă n-ai fi om, ci zdreanță. Oh, n-am putut evita rima. Am pierdut o oră de vorbă cu animalul acesta. Doamnă, dacă gloriei îi preferați dragostea, să știți că eu nu sunt cu nimic mai prejos decât domnii din înalta societate. Bate palma, Arlechino. Ordonanța domnului o merită pe... camerista doamnei!